Vești bune pentru români, măsura plafonării adaosului comercial pentru alimentele de bază va fi prelungită cu 3 luni, iar lista de produse va fi extinsă, având în vedere și perioada sărbătorilor de iarnă. Pe lista produselor cu preț plafonat au fost introduse 8 noi alimente: orezul, bulionul, margarina, smântâna, drojdia, cozonacul, varza murată sau usturoiul. Vom începe discuțiile pentru ca această ordonanță privind plafonarea adaosului comercial să se prelungească cu încă 3 luni. Ne dorim și alte produse incluse în această ordonanță, pentru că a fost o ordonanță de succes. Vedem și datele pe care INSEU le-au dat săptămâna aceasta, prin care inflația a scăzut la aproape 8,8% și am plecat de la o inflație de 13%. Ne dorim să introducem foarte multe produse, pentru că vin sărbătorile de iarnă și ne dorim ca românii să cumpere aceste produse românești la prețuri accesibile. Propunerile făcute de Florin Barbu au fost agreate de procesatori și comercianți, urmând ca acestea să facă obiectul unui proiect de act normativ care va urma circuitul de legiferare, respectiv punerea în transparență, avizare și adoptare. Prin această ordonanță privind plafonarea adaosului comercial, bineînțeles, puterea de cumpărare a românilor a crescut. Acele produse care sunt introduse în această ordonanță sunt consumate de aproape 50-60% din români, a crescut puterea de cumpărare și, bineînțeles, inflația a scăzut. Ordonanța de urgență privind instituirea unei măsuri cu caracter temporar de combatere a creșterii excesive a prețurilor la unele produse agricole și alimentare a intrat în vigoare pe 1 august 2023. Actul normativ vizează limitarea pentru o perioadă de 3 luni a adaosurilor comerciale practicate în procesarea și comercializarea unor produse alimentare esențiale, cu scopul scăderii prețurilor pentru aceste categorii de produse și implicit cu scopul creșterii puterii de cumpărare a populației.